credincioși, vă binecuvântăm în numele Domnului nostru Iisus Hristos, pe fiecare dintre noastre. Și în această zi de 17 mai am lecturat pasajele pe care le-am citit și uitându-ne la ele, un pasaj ne atrage atenția asupra unui aspect extraordinar de important pentru noi ca și generație. Și anume, Proverbe, capitolul 15, versetul 15, cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește în felul următor. Toate zilele celui nenorocit sunt rele, dar cel cu inima mulțumită are un ospăț necurmat. Reflectând asupra acestui pasaj și acestui verset, ne dăm seama că trăim într-o generație nemulțumită. Într-o generație care orice lucru din jurul lui îi se pare foarte, foarte nepotrivit și neplăcut. Tocmai lucrul acesta nu face altceva decât ne determină să fim nemulțumitori. Dar uitându-ne la noi ca și copii al lui Dumnezeu, uneori și viața noastră este la fel ca oamenilor din afară și nu prea este o mare diferență între noi și ei, pentru că tot nemulțumitori suntem și noi. Suntem nemulțumitori față de lucrurile pe care Dumnezeu ne le-a încredințat. Suntem nemulțumitori de la partenerul de viață, la oamenii din jur, la biserică, la cutare lucru, la mașină, la casă, la toate lucrurile pe care Dumnezeu ne le-a încredințat. Uneori nemulțumirea de fapt își face loc în toate aceste domenii. Uitându-ne mai atent la lucrul acesta, ne dăm seama că nemulțumirea nu este o emoție sau un sentiment, ci ea este o atitudine care izvorăște din inimile noastre. Cuvântul lui Dumnezeu este acela care ne provoacă să fim mulțumitori și să avem o stare de mulțumire, pentru că doar în momentul acela vom avea un ospăț necurmat în viața noastră. Poate te uiți la viața ta și nu vezi multe motive pentru ce să fii mulțumitor, dar haideți totuși să ne uităm la ceea ce spune cuvântul lui Dumnezeu și cuvântul lui Dumnezeu este acela care ne îndeamnă să fim mulțumitori. Dumnezeu este acela care ne-a oferit absolut totul și fiecare dintre noi putem să venim înaintea lui Dumnezeu și să-i mulțumim pentru toate lucrurile, tocmai datorită faptului că Dumnezeu este acela care ne oferă toate lucrurile, slăvit să fie numele Său. Așa că provocarea mea este ca fiecare dintre noi să ne rugăm ca Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să ne dea o inimă mulțumitoare, o inimă care să fim totdeauna atenți la toate detaliile și la toate lucrurile pe care Dumnezeu ni le-a încredințat și ni le-a dat și în felul acesta vom fi mulțumitori de la partenerul de viață, vom fi mulțumitori pentru copiii noștri, vom fi mulțumitori pentru lucrurile pe care Dumnezeu ne le-a dat, vom fi mulțumitori pentru lucrurile pe care până acum le-am realizat și tot cu ajutorul lui Dumnezeu. De aceea ne rugăm ca Dumnezeu să ne ajute pe fiecare dintre noi să fim oameni mulțumitori. Cuvântul lui Dumnezeu este acela care ne provoacă și ne îndeamnă să fim mulțumitori. Am să vă las o ilustrație pe care am citit-o într-o carte. În Orientul Mijlociu, un prinț care era bolnav de prea mult bine își căuta leacul și a căutat la înțelepții lui, la doctor, a chemat pe toți oamenii din împărăție ca să-i dea o soluție pentru problema lui, pentru că prințul nostru de prea mult bine se stingea din viață tocmai datorită faptului că nu era mulțumitor. Oamenii care erau în jurul lui să-l sfătuiască n-au avut niciun leac pentru problema lui. Dar într-o zi, un bătrân a trecut prin împărăția sa și i-a spus în felul următor: dacă vei găsi un om care este fericit și îi vei purta ciorapii o singură zi, te vei vindeca de problema ta și vei fi fericit. Vă dați seama că împăratul și-a chemat generalii și i-a trimis în toată împărăția să caute un om care era fericit. Spre surprinderea lor, nu au găsit pe niciunul și la întoarcerea lor spre împărăție, au dat într-un loc unde au văzut pe un om care spărgea lemne. Au început să sesizeze că omul acesta era fericit și cânta în timp ce spărgea lemne. Au mers repede la el și au spus: nu vă supărați, de ce sunteți fericit?
La care bătrânelul nostru a început să spună în felul următor: păi cum să nu fiu fericit când Dumnezeu în ziua de astăzi mi-a dat o zi nouă, mie și bătrânei mele, care amândoi suntem sănătoși și mulțumim lui Dumnezeu de lucrul acesta. Copiii noștri sunt bine și Dumnezeu ne-a binecuvântat într-un loc extraordinar. Generalii sclipind, nici n-au mai stat să îl întrebe multe pe acest bătrânel, ci l-au așezat pe buturuga unde spărgea lemne și i-au scos cizmele din picioare. Spre surprinderea lor, bătrânelul nostru nici măcar nu purta ciorapi. Morala este în felul următor: mulțumirea nu trebuie să steie în lucrurile pe care le avem. Mulțumirea trebuie să fie o atitudine a inimii și să fim recunoscători lui Dumnezeu pentru toate lucrurile. Mă rog ca Dumnezeu să reverse un duc de mulțumire peste fiecare dintre noi. Și nu uita, în momentul când îi mulțumești lui Dumnezeu, Dumnezeu nu face altceva decât va lucra în dreptul tău și îți va da puterea ca să treci peste toate lucrurile și peste toate falimentele din viață. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă întărească în tot ceea ce faceți. Amin.